Am reușit cu foarte multă răbdare. Am reușit pentru că am avut alături persoane care au crezut în mine. Olimpia București, Federația Română de Atletism, Comitetul Olimpic și Sportiv Român mi-au fost totdeauna alături. Și un parte de un antrenor profesionist care a știut să-mi facă programul de pregătire în așa fel încât vârful de formă să fie acolo unde a trebuit, adică la Jocurile Olimpice. Găsit la CV Media, astăzi răscolim puțin trecutul pentru a rememora momente unice, speciale, conturate de performanțe istorice ale sportivilor români. Fosta atletă, doamna Paula Ivan, este invitată astăzi la CV Media și cu siguranță vă va încânta cu povești, dar și cu programe dedicate copiilor. Așadar, teme interesante care conectează trecutul, prezentul și viitorul atletismului românesc. Paula Ivan s-a născut în 1963 la Herăști, județul Giurgiu. În localitatea natală a obținut și prima recunoaștere a talentului său. În colecția de diplome a fostei atlete există și o amintire din anul 1977, de la un concurs de tetratlon școlar. Ce mi-amintesc despre prima diplomă și prima medalie? Am obținut-o, hai să nu zic din joacă, dar cu destul de puțină muncă, pentru că am obținut-o mai mult din calitățile pe care le aveam. Aveam dezvoltate calitățile motrice, deoarece m-am jucat foarte mult. Aceasta este prima mea medalie obținută la un concurs de probe combinate. Probe combinate care constau în alergări, sărituri și aruncări. Iar aceasta este una dintre primele diplome obținute în urma unui tetratlon școlar și cu care mă mândresc foarte mult. Paula Ivan a fost legitimată la Clubul Sportiv Școlar numărul 190 și CS Olimpia București. Pe plan național a cucerit 6 titluri de campioană și a reprezentat România la competiții de mare anvergură, obținând rezultate greu de egalat. Această diplomă iarăși contează foarte mult pentru mine, pentru că am obținut-o în urma finalei crosului tineretului ce se desfășura pe data de 2 mai. Și de ce vă spun că este foarte importantă? Pentru că în urma acestui concurs mi s-a deschis foarte mult apetitul și dorința mare de a participa măcar la o ediție a Jocurilor Olimpice. De ce? Pentru că drept recompensă în urma acestui cross am plecat la Olimpiada de la Moscova, nu ca și concurent, ci a trebuit să alerg într-o cursă demonstrativă de 800 de metri înainte de deschiderea Jocurilor Olimpice. Apoi am avut deosebita onoare și plăcere să rămân în continuare pe toată perioada desfășurării Jocurilor Olimpice de la Moscova, unde am văzut deschiderea și închiderea și câteva probe din concurs, iar ceea ce am văzut atunci, la vârsta aceea, m-a făcut să-mi doresc cu ardoare măcar să particip, să ajung să particip și eu la o ediție a Jocurilor Olimpice. Lucru care în timp s-a adeverit cu succes. În timp am ajuns să concurez și la Jocurile Balcanice, Campionatul Balcanic, unde în cursa de 800 de metri am reușit să mă clasez pe primul loc. Am ajuns undeva pe la anul 1987, când am reușit să mă calific la Jocurile Mondiale Universitare din Iugoslavia, ce s-au desfășurat în Iugoslavia, unde am reușit să cucerez două medalii de aur, una în proba de 1500 de metri și una în proba de 3000 de metri. Peste încă 2 ani, la următoarea universiadă, ce a avut loc la
Duisburg, am obținut iarăși două medalii de aur, una în proba de 1500 și a doua în proba de 3000 de metri. Anul 1988 rămâne cu siguranță cel mai bun din cariera fostei sportive. La Seul, Paula Ivan devenea campioană olimpică la proba de 1500 de metri, stabilind și un nou record olimpic, nedoborât până în prezent. La aceeași ediție a Jocurilor Olimpice, Paula Ivan cucerea și medalia de argint la proba de 3000 de metri. Deja am emoții mai mari, a început să mi se schimbe pulsul. La Seul am început cu proba de 3000 de metri, probă care s-a finalizat cu un loc 2 pentru mine, un loc 2 care m-a motivat și care mi-a dat încredere în mine că pot mai mult și totodată l-a determinat pe antrenorul meu, profesorul Ion Puică, pe care îl salut și îi mulțumesc pentru că a fost alături de mine și mi-a stabilit o tactică atât de bună încât în proba de 1500 de metri am reușit să urc pe cea mai înaltă treaptă a podiumului. Am reușit să urc pe cea mai înaltă treaptă a podiumului, dar nu oricum, ci cu un record olimpic care este încă valabil. Toamna anului 2018, Paula Ivan s-a alăturat Federației Române de Atletism, fiind numită director al Departamentului de Copii. Unul dintre proiectele prioritare a fost reprezentat de campionatele regionale, de sală, dar și în aer liber. Anul acesta a fost implementat un proiect pentru copii de categoria 2-a și a 3-a, 10-11 ani, un proiect care se bazează pe organizarea concursurilor, a întrecerilor, pe bază de probe combinate. Probe combinate care constă în biatloane sau triatloane, ceea ce se desfășoară în aer liber. Am optat pentru acest tip de competiții, tocmai pentru a amâna cumva specializarea copiilor pe probe. Pentru că se observase în ultimul timp o specializare timpurie. Au trecut deja pe probă, fiecare știa spre ce probă se îndreaptă. Lucru care nu ni s-a părut tocmai potrivit, pentru că abia după câțiva ani, bineînțeles, de răbdare, putem să ne dăm seama, fără să greșim, spre ce probă am putea îndrepta atletul respectiv. Cel mai important proiect pe care noi l-am dezvoltat în momentul ăsta a fost acela de a dezvolta sau organiza cumva competițiile de copii 2 și 3 la nivel regional. Am făcut o evaluare după cele două ediții de iarnă și de vară și eu cred că am tras concluzii bune pentru a putea să mergem la anul deja cu un pas înainte. Am mai optat pentru acest proiect pentru a mări baza de selecție. Pentru că în felul acesta, mult mai mulți copii vor veni să practice atletismul, pentru că o vor face sub formă de joacă. Nu vor fi plictisiți numai cu aceeași probă de alergare sau de săritură sau de aruncare, ci ei vor face mai multe probe, vor trece și prin alergări, și prin sărituri, și prin aruncări. Și abia după ani de zile vom descoperi cu adevărat spre ce au ei inclinație. Și un alt proiect este acela de a dezvolta structuri sportive, asociații sportive școlare, poate, sau cluburi sportive la școlile mari de la țară, la comune mai exact. Avem câteva solicitări și aș vrea ca împreună cu Paula să mergem și să dezvoltăm aceste structuri sportive, pentru că sunt deja din ce în ce mai multe solicitări pentru copii să-i aducem la sport. Și ar mai fi un al treilea proiect pe care l-am discutat cu Paula, dar încă suntem în fază de studiu, te adunăm materiale,
este acela de a face o broșură pentru profesorii sau învățătorii de clasele, profesorii de educație fizică sau învățătorii de la clase 1-4, o broșură, un fel de ABC al inițierii și al învățării atletismului. Cum să te joci cu copiii sau cum să te joci la atletism? Cu ani în urmă, am trecut prin multe probe. De tetratlon, spre exemplu, era la bază tetratlonul. Astfel am învățat și să arunc, și să sar, și să alerg, și să alerg și pe viteză, și pe rezistență. Și în final, alegerea a fost a profesorului, antrenor Ion Puică, care și-a dat seama, fără să greșească, că am mai multe înclinații spre alergări de rezistență. Cu toate că aveam braț bun și sunt convinsă că dacă n-aș fi făcut alergări, aș fi făcut aruncări, și anume aruncarea suliței. Noi începeam pregătirea specifică pe probe atletice mult mai târziu, lucru care acum se face, iată, se făcea de la 10-11 ani. În prezent, cea mai mare pasiune a Paulei Ivan este să facă mișcare alături de nepoțelul ei. Pentru această vacanță, fosta atletă recomandă tuturor copiilor să se joace în aer liber. Să se joace cât mai mult. Să se joace cât mai mult și să aștepte cu nerăbdare începerea anului școlar și totodată începerea jocului sub formă organizată, adică în grup, alături de colegii și de antrenorii lor. Părinții ar trebui să se implice sub ce formă? Să trimită copiii să facă mișcare, pentru că o vor face în beneficiul lor. Părinții ar trebui să, pe de altă parte, să nu se implice în programul de pregătire al copiilor, pentru că antrenorii știu bine ce au de făcut. Copiii nu trebuie forțați să ajungă campioni la aceste vârste. La această vârstă este important să facă mișcare, să facă sport, pentru că toți pot fi campioni. Lăsat antrenorul să stabilească programul de pregătire pe parcursul a mai multor ani și astfel vor ajunge campioni atunci când va trebui și va fi necesar. În rest, i-aș mai ruga chiar să nu-i oprească din a face antrenament în momentul în care intervine, simularea pentru examenul de capacitate sau examenul de bacalaureat sau și așa mai departe. Un copil bun poate să le îmbine pe amândouă. Știți cum se spune? Unde nu-i cap, vai de picioare, și minte sănătoasă în corp sănătos. Asta ar fi sfatul meu pentru părinți. Să-i lasă, chiar să-i îndemne să facă mișcare. Ne interesează poveștile, întrebările și opiniile voastre. Puteți să ne scrieți la adresa de e-mail contact@cvmedia.ro. Dacă vă place conceptul Complex Vision Media, vă invităm să vă abonați gratuit la canalul de YouTube, să urmăriți pagina de Facebook sau să accesați site-ul www.cvmedia.ro.